Ora 6:15, nu văd de ce ai sta într-o cameră de hotel la asta. Oamenii care vin la munte și nu sunt pe munte, câte lumină, are missing the point, părerea mea. Salutare! Aș dori să vă prezint traseul de creastă pe care l-am făcut de la Fereastra Zmeilor până la vârful Moldoveanu și înapoi. Sper că pe baza prezentării acestui traseu și a sfaturilor de la sfârșitul videoului să puteți evalua dacă acesta este pentru voi, dacă este posibil de realizat într-o zi, cât de dificil este și dacă este un traseu pentru începători. Mai întâi, haideți să vedem traseul. Până aici am urcat cu mașina, sunt și oi mai sus, sunt și câini de oi, bineînțeles, cum poate să lipsească. Noroc că sunt și ciobanii de față să mă apere. 50, să mai vede, mașina. Am pornit de la intrarea spre fereastra către Fereastra Zmeilor. Un peisaj frumos. În față avem oile, dar trebuie să le depășesc. Foarte căcăcioase. Să dăm bătaie. Ce frumos se vede luna pe marginea stâncii. Am picat autofocus, dar de acolo de jos, de pe drum, am pornit, am fost ceva de urcat și am ajuns la Fereastra Zmeilor. Cred că fereastra e undeva aici. Ia să vedem fereastra. Notă: la Fereastra Zmeilor drumul se bifurca. Poteca spre dreapta duce către traseul de creastă, iar spre stânga poteca duce către cabana Podragu. Am ajuns la 3 pași spre moarte. Se numește locul unde avem prima porțiune cu escalatori. 8 și 10 minute. 3 pași spre moarte. Urc aici. Se continuă. Cam sketchy.
Sunt la Șaua Vârtopului. Urmează o urcare și mai departe urmează vârful Mircii. Mirci. Să vedem. Cred că o să fie o porțiune dificilă. Se pare că și copiii de 5 ani pot să facă traseul acesta. Este vârful Mircii. Terminat de a urca porțiunea asta. Din spate, doamne, dificil a fost. Deci că nu se mai termina. Urci constant, ce-i drept, să ajută, dar e foarte mult de urcat. Porțiunea seamănă cu urcarea spre fereastra zmeilor. Totuși acea porțiune s-a părut mai dificilă pentru că nu are un gradient constant, mai fluctuează. Aici am avut un gradient constant și asta a ajutat, dar mamă, dificil. Am ajuns pe vârful Mircii, să vedem o împrejurime. De acolo vine traseul, urcă aici și cred că coboară pe aici. Și dacă bine sper, merge pe aici și în continuare. Mă rog, acolo. Aici este de coborât. Porțiune dificilă, mai dificilă că va trebui și urcată. Aproape de vârful Mircii. De vreme am coborât porțiunea asta stâncoasă. Foarte dificil. Nici nu vreau să mă gândesc cum va fi la întoarcere. De urcat pe stâncă. Destul de mult. O să fie un challenge pentru Șaua Podragu. Vedem cabana Podragu. Împreună cu lacul sau lacurile Podragu. Podul Giurgiului, am luat-o către Șaua Corabiei și din câte se pare nu mai avem vânt. Nu mai bate vântul. Ce schimbare! Cred că acum se aude și sunetul pe cameră. Mai încă destul de mult până pe vârful Moldoveanu, care apropo este acolo. Poate o să ajung, poate nu, să vedem. Aproape de Șaua Corabiei, în față se vede Viștea Mare și vârful Moldoveanu. Mergem printre oi. Cu oile nu-i problemă, cu câinii ciobănești sau câinii de stână e mai problematic. Da. Trebuie avut grijă. De la Șaua Corabiei, sper ce pare să fie vârful Spintecăturii, Viștea și Moldoveanu. Cred că mai mult. Sunt la vârful Spintecăturii. Urmează Viștea Mare și Moldoveanu. Sper să pot să fac Viștea Mare în turul. E ceva de urcat. E ultima porțiune de urcat. În urcare spre Viștea Mare. Bate vântul de rupe. Mai e mult de urcat și greu. Greu. Viștea Mare. Vedere către Valea Rea sau stâna lui Burnei și vârful Moldoveanu. 300-400 de metri. Încolo,
drumul către întoarcere. Chiar nu e să cred. Am ajuns în vârful României. Cu toate că mai devreme era plin, că nu puteai să stai aici pe vârful Moldoveanu, acum sunt singur. Singur. Cum se vede. Pot să zic că sunt, cu excepția celor din avion, persoana cea mai sus din România. A fost frumos până aici, dificil, groaznic de dificil. Probabil la fel o să fie și spre întoarcere, dar pe bine să iau deloc, că e drumul lung. Porțiunea asta dintre Viștea Mare și Moldoveanu e un pic dificilă, solicitantă. Am ajuns la Viștea Mare pe drumul de întoarcere, vârful Moldoveanu acolo, avem și nori, traseul de întoarcere între vârful Mirici, coborâre de pe merge aproape la același nivel, nu cobori și ai un progres. Chiar ne motivează. Către șaua corabiei. Am ajuns la șaua corabiei. Știți doar ce e de acest loc. Partea bună e că am reușit să depășesc coile. Nu mai stau pe ele. Urmează vârful Podul Giurgiului. Dacă văd bine, cred că acela e vârful. Asta înseamnă că iar am de urcat. Am crezut că urmează Podul Mircii. Mai un pic până acasă. Vârful Podul Giurgiului. De acolo am venit, acolo avem oile cu care ne-am întâlnit. Acolo mergeam. Poate că pare destul de ok pe partea asta. Și după aia vine coșmarul. Vârful Mircii. Mama măsii. Am ajuns la șaua Podragu. Ca de obicei în vale se vede cabana Podragu. Urmează vârful Podragu. Sper să nu fie prea mult de urcat. Sunt foarte obosit. Doar picioarele, spatele și un pic deznădăjduit. Mă trebuie să trec de vârful Mircii și mă demoralizează foarte tare. Urmează ceea ce mi se pare mie cea mai urâtă porțiune a drumului către casă. Vârful Mircii. Doamne, groasnic e de mult. Care către vârful Mircii. Doamne, dificilă e. Acum se vede traseul pe care l-am făcut. Cred că am fost pe vârful Mircii acum 6 ore jumate. 6 ore jumate plecam către... Am ajuns pe vârful Mircii. Calea Moldoveanu și Viștea Mare. Da. Doamne, ce zi lungă. Și ne-am urcat pe vârful Mircii. 45 de minute, mai rapid decât mă așteptam. Am supraevaluat totuși urcarea aceasta. Am făcut-o ușor, domol, în ritm constant și a fost chiar ok. Vântul e chiar puternic pe această porțiune și am decis să fac o înregistrare ulterioară. În față sunt două persoane care nu au un ritm de urcare prea alert și am decis să întreb încotro se îndreaptă și dacă au echipament corespunzător.
că merg la podiu, e cam optimist, dar vreau portul după ei, deci oriunde s-ar opri, n-ar fi o problemă. Am ajuns la șaua, cum îi zice, mă rog, la Oșa și urmează monumentul Lerning. Un mic păcoas la umbra unei stânci, cum se vede, nici nu mai bate vântul. Deci pe cealaltă parte stânci se vede că bate vântul. Partea asta stau protejat. Am obosit. Am coborât sub monumentul Meitner. Coborât pe acolo. Chiar deasupra este acel monument. În depărtare pare că se cam strică vremea. Mai am un pic de traseu de făcut. E o mică urcare aici. Am decis să fac o mică pauză. Iată, se vede unde urcă poteca aia. Fereastra zmeilor. La fereastra zmeilor mai am doar coborârea către mașină, care n-ar trebui să dureze mai mult de jumătate de oră. Să vedem că facem la fereastra zmeilor. A rupt-o la fugă. Marmota la vale, nu știu dacă se vede pe cameră, o să vedem acasă. 21:30, am ajuns la mașină. Din acest punct și până la mașină nu am mai filmat, deoarece bateria telefonului s-a descărcat și la fel și bateria externă. Am mai rămas undeva cu 10%, care am zis că îi las pentru orice eventualitate, caz de pericole, primejdie, să pot să dau un telefon de urgență. Iar asta mă duce la sfatul numărul 6 de pe lista mea de sfaturi, și anume să ai bateria de la telefon complet încărcată și o baterie externă de rezervă care să te țină pe durata traseului. Primul punct pe lista mea de sfaturi este de a pleca cât mai devreme pe traseu. Cum am zis și la începutul videoului, cei care stau în hotel cât timp soarele e sus au venit degeaba la munte. Sfatul meu este să pleci cât mai devreme pe traseu, să prinzi cât mai multă lumină, chiar dacă asta necesită un efort în plus, să te trezești poate la ora 5 dimineața și să pleci pe traseu. Credeți-mă că merită. Este mult mai bine să pleci poate pe întuneric decât să te întorci pe întuneric. Sfatul numărul 2 este să ai un plan al traseului foarte bine stabilit. Trebuie să știi din start unde vrei să ajungi, cât de lung e traseul, cât durează, să ai puncte intermediare pe parcurs pe care să le urmărești. Ai ajuns în punctul respectiv, la momentul respectiv, bun, ești încă în grafic, mergi mai departe, trebuie să te gândești și la multe alternative, ca să se întâmple ceva. Asta mă duce la sfatul numărul 3, și anume să ai un plan de rezervă. Din orice punct ar fi bine să te gândești și la un plan de rezervă. Un alt traseu spre întoarcere, spre siguranță, poate unul mai scurt, sau un punct unde să te poți adăposti. Se pot întâmpla multe pe traseu, vine vremea grea, ploaie torențiale, nisori, vânt puternic, te accidentezi, te rănești, o să vrei să ai un plan de rezervă, un plan de siguranță pe care să te bazezi. Sfatul numărul 4 ține de echipamentul de mers pe munte. Evident, cel mai important este încălțămintea, bocanci cu talpă groasă, să fie cât mai rigizi. Traseul nu este doar de pământ, de mol, este traseu și de stâncă. Urmând să mergi 20 de km pe stâncă, tălpile te vor termina. Îmbrăcămintea, pantaloni, bluză, geacă, să fie rezistente la vânt și la ploaie. Cum se vede în filmare, a fost un vânt praznic, foarte puternic. Pe lângă hainele rezistente la ploaie, eu mai am și o pelerină destul de zdravănă, a zice, menită să mă protejeze caz de ploaie, vânt puternic. Pe mine doar atât, cât și echipamentul meu, respectiv ghiozdanul, drona sau alte lucruri care mai am un ghiozdan. Rucsacul și ce bagi în el. Acum probabil ați observat, sau cum este unul destul de micuț, ușor. Să mișcăm un copac aici. Pe acesta l-am ales pe măsura traseului, astfel să nu capă nu mai mult, nici mai puțin decât echipamentul de care am nevoie. E un ghiozdan relativ ușor. Pe lângă acesta mi-am luat cu mine 2 litri de apă și mâncare exact cât să-mi trebuiască pe acest traseu. Adică am mâncat, n-am dat de foame și m-am întors fără resturi. Da?
am mâncat tot ce am avut nevoie. Văzusem un video recent de la niște foarte experimentați ai mersului pe munte, unii care s-au gândit să meargă pe traseul Bâlealac, vârful Moldoveanu, plecând undeva la către prânz, și iar aceștia aveau în rucsacul lor o pâine întreagă, o bucată întreagă de cașcaval, slănină cât pentru 10 oameni și multe alte lucruri. Nu zic, luați-vă mâncare cât credeți cu voi, dar nu are rost să luați mâncarea 20 de kilometri ca să vă tragă rucsacul în spate. În cazul meu eu am avut un mix de alune și stafide care se poate găsi de la Lidl. Am avut o fel de batoane de proteine de la Decathlon. Am avut și câteva șnițele care le-am cumpărat cu o seară înainte. Dar cam atâta. Ca și apă am avut 2 litri de apă cu care am plecat. Am mai alimentat pe traseu. În total am consumat 3 litri jumate de apă. O să încerc să vă indic pe traseu un loc unde știu că este apă. Știu că mai este și în altă parte, dar un singur loc am găsit eu. Da, să menționez la punctul 4, aș mai adăuga pe lângă elementele de bază și elementele de siguranță. Spray contra urșilor, spray cu protecție solară, petrece o zi întreagă pe munte, de soare, vânt puternic. Dacă nu ai o protecție solară, cu siguranță te vei arde la față. Nu este plăcut, credeți-mă. Mai puteți adăuga la elemente de siguranță și un fluier și, evident, o lanternă. Lanterna din aia care se pune pe frunte, ca să poți să mergi noaptea. Am avut o astfel de lanternă foarte bună de la Decathlon. Nu e cel mai ieftin, nici cea mai scumpă, dar a fost suficientă cât să cobor jumătate de oră pe întuneric. Punctul 6 l-am amintit deja, e vorba de bateria la telefon să fie încărcată și o baterie externă. În cazul meu am avut o baterie de 10.000 de mAh care m-ar fi ținut foarte bine pe întreg traseul dacă nu aș fi încărcat în plus și degeaba o baterie de GoPro. Punctul 7 pe lista mea de sfaturi este să ai o voință de fier. Nu genul de voință stupidă în care să dai ca nebun să ajungi pe vârful Moldoveanu la 8 seara când e deja prea întuneric, da? Aia fiind punctul meu de vedere o voință nebună, stupidă, și o voință care să te motiveze pe tine și corpul tău să poți să faci acest traseu ca și lungime. Și ultimul sfat pe care vreau să vi dau, cum am zis, eu mă consider un începător ale traseelor pe munte, iar sfatul meu este să vedeți și alte sfaturi de la alții cu mai multă experiență. Uitați pe YouTube sau pe internet. Acest traseu este parcurs de foarte mulți oameni mai experimentați, mai puțin experimentați. Documentați-vă, luați sfaturi de la toată lumea și aplicați-le cum credeți voi mai bine.